So as we're coming in, let's just review just a little bit. Ok, deci pe măsură ce intrăm, haideți să ne amintim un pic ce am discutat. There are two commands in the Great Commission. Sunt practic două porunci în Marea Trimitere. What are they? Care sunt ele? Make disciples and Ok. Look to Faceți Jesus. ucenici și iată sau uitați-vă. we're supposed to make disciples as we are going. Și ideea e să facem ucenici pe măsură ce mergem, mergând. So think about the normal things you have to do this week. Gândește-te la lucrurile naturale, normale pe care trebuie să le faci săptămâna asta. Like go to work and take care of your kids and go shopping. Să mergi la muncă, să ai grijă de copii, să te duci la cumpărături. Well, as you're going, make disciples. Mergând, făcând chestiile astea, fă ucenici. Introducing them to Christ, baptizing, teaching them. Învățându-i despre Hristos, botezându-i, învățându-i tot ce a poruncit And El. then always keep looking to Jesus. Și întotdeauna păstrează-ți privirea țintită asupra lui Isus. And then we said, as we look to Jesus, we see 5 challenges that he issued. Și apoi spuneam, privind la Isus, vedem 5 provocări pe care El le face. Do you remember them? Vă amintiți? What's the first one? Prima, Come and see. vino și vezi. Second one? Repent and believe. Pocăiți-vă și Third credeți. one? Follow me. Vino după mine, What's the next one? Follow me, I'll make you fishers of men. vă voi face pescar de oameni And then I'm sending you. și vă trimit. And we said that often most of church activity is just challenge 3. Și vă spuneam că de cele mai multe ori, cea mai mare activitate a bisericii se întâmplă în punctul 3. We don't do come and see, repent and believe. Nu ne ocupăm de vino și vezi sau de pocăiți-vă și credeți. And we aren't equipping people to be fishers of men or disciple Și nu makers. echipăm oamenii să fie pescari de oameni și ucenici care fac ucenici. But because of that, people are not getting to maturity. Și din cauza asta, oamenii nu se maturizează. Because you're not mature because of everything you know. Pentru că faza e că nu te maturizezi din cauza lucrurilor pe care le știi în capul You're tău. mature because you're making disciples who make disciples. Și te maturizezi atunci când faci ucenici care fac ucenici. It's like a tree is not mature till it's producing fruit. Un copac nu este un copac matur sau un pom până nu produce roade. And then we said this challenge right here is a tough one. Și spuneam că provocarea asta să treci de la 3 la 4 e cea mai grea. So let's look at Jesus and how he did it. Hai să ne uităm la Isus și cum a făcut El lucrul ăsta. And then we saw right after he challenged him, he took him on 6 fishing trips. Și ne-am uitat la cele 6 excursii sau călătorii de pescuit. And Jesus wants to teach you to fish in those 6 places. Și spuneam despre faptul că Isus vrea să ne învețe pe noi să pescuim în 6 contexte diferite. So turn to the person next to you and see if you can remember those 6 fishing trips. Just Întoarce-le la from omul your de lângă head. tine și vezi dacă vă puteți aminti cele 6 contexte, cele 6 excursii de pescuit. And now here's our next question. Ok, următoarea întrebare. So once we're in that fishing place, what actually do we do? Ajungând în contextul ăla de pescuit, ce facem practic? And we need to again look to Jesus to see what he did. Din nou, trebuie să ne uităm la Isus să vedem ce a făcut El. So I want you to turn to John chapter 4, Deschideți la Ioan 4, where Jesus is doing some stranger fishing. unde Isus pescuiește într-un mod mai ciudat. He's with his disciples, so they're watching him as they're learning E this. împreună cu ucenicii, deci ei asistă la ce face El. And there's a really interesting spot right in the middle of the story. Și e un loc foarte interesant, chiar în mijlocul poveștii. In verse 28 and 29, you see the woman going back to the city to share everyone the good news. Ioan 4, versetele 28 și 29, vedem cum femeia respectivă fuge înapoi în cetate să le spună oamenilor despre Isus. And people start coming out of the town. Și oamenii încep să iasă din cetate. And it says, meanwhile, the disciples were saying, hey, Rabbi, eat something. Între timp, ucenicii spun lui Isus, Doamne, mănâncă ceva. The contrast between Jesus and his disciples is huge. Contrastul dintre Isus și ucenicii lui e uriaș. He is right in the middle of a revival, El e fix în mijlocul unei treziri spirituale and his disciples are just thinking about food. și ucenicii lui se gândesc la mâncare. Hey, did you get anything to eat? I don't know. Did he get anything to eat? Povesteau între ei, o fi mâncat ceva, i-a adus cineva de mâncare. And I wonder how many times we're the same. Și mă gândesc de câte ori nu gândim și noi la fel. Like we have a lot of normal tasks that have to do with just living.
Avem o grămadă de treburi normale, obișnuite, de care trebuie să ne ocupăm. They were traveling from one place to another and they needed to finish their journey. Călătoreau dintr-un loc în altul și trebuia să-și termine călătoria. Somebody needed to prepare lunch. Și cineva trebuia să se ocupe de masa de prânz. And they were caught up in just the activities of living, Și erau prinși cu treburile zilnice, but Jesus was sparking revival. în timp ce Iisus tocmai aprindea o trezire. So what was the difference between Jesus and his Ce îi disciples? diferenția pe Iisus de ucenicii lui? And you'll find that Jesus saw three things that his disciples didn't see, Și vom vedea că Iisus a observat 3 lucruri, el vedea 3 lucruri pe care ucenicii nu le vedeau. and he did four things that his disciples didn't do. Și a făcut 4 lucruri pe care ucenicii nu le-au făcut. And we need to learn to see those things and do those things as Trebuie să well. învățăm, să vedem cele 3 lucruri și să facem cele 4 lucruri. Look at verse 32. Ok, Ioan 4:32. He says, I have food that you don't know about. Eu am de mâncat o mâncare despre care voi nu știți sau pe care voi nu o cunoașteți. Now, when you think about evangelism, do you ever think, I'm just not quite ready for it? Când te gândești la face evangelizare, nu-ți trece prin cap chestia asta, nu mă simt pregătit. It's been a busy week. Am avut o săptămână aglomerată, I'm kind of tired. sunt obosit, I'm not at 100% spiritually. nu sunt la capacitate 100% spirituală. And I need to get everything else taken care of, and then I'll have the energy to do evangelism. Trebuie întâi să mă ocup de toate celelalte lucruri și nevoi și apoi să am energie să mă ocup de evangelizare. Rested, focused. Odihnă, concentrare. And Jesus said, hey, when you left, I was hungry. Și Iisus spune, când tu ai plecat, mie mi-era foame. When you came back, I wasn't hungry anymore Și când te-ai întors, nu mai era foame. because I shared the gospel with this lady. De fapt, vorbea cu ucenicii. Când ați plecat, mi-era foame și acum când ați venit, mie nu mai e foame. De ce? Pentru că am împărtășit Evanghelia cu femeia asta. And here's what we don't realize. Engaging in the work of evangelism is actually very energizing. Și ceea ce nu ne dăm seama este că atunci când ne implicăm în evangelizare, e o chestie energizantă. Like if you get to share Christ with your friends or neighbors or coworkers, Când îți împărtășești credința cu prietenii tăi, cu vecinii, cu cei de la muncă, it will be food for you. asta îți va fi hrană. He began tired and he ended rested. Începi obosit și sfârșești odihnit. So don't wait till you're rested to share the gospel. Nu aștept- Get rested by sharing the gospel. Nu aștepta să te odihnești înainte să vestești Evanghelia. O să te odihnești făcând lucrul ăsta. Get refreshed by doing the Și o work să of fii God. învigorat făcând lucrarea lui Dumnezeu. So then he said, so don't wait till everything's optimal. Deci nu aștepta să fie contextul optim ca tu să poți să te implici. And then he said, don't say there are 4 months more and then the harvest. Why don't you read verse 35 through, just 35. Și apoi zice, versetul 35, nu ziceți voi că mai sunt încă 4 luni și vine secerișul? Iată eu vă spun, ridicați-vă ochii și priviți câmpurile. Ele sunt albe, gata pentru seceriș. He says, there's a ripe harvest around here and you're not seeing it. El spune, e o recoltă gata de seceriș și voi nu o vedeți. You're saying 4 months more and then the harvest. Voi ziceți, mai sunt 4 luni și apoi urmează recolta. And what we say impacts what we see. Și ceea ce noi spunem impactează sau are efect asupra ceea ce vedem. I realized I was saying some things like this. Și îmi dau seama că și eu în trecut spuneam chestii de genul ăsta. A lot of atheists in the Czech Republic. Fai, sunt atâția atei în Cehia. People just aren't interested in God. Oamenii nu se interesează de And Dumnezeu. it takes years for someone to come to faith in E Christ. nevoie de ani de zile ca cineva să ajungă la credința în Hristos. It's a lot of work. E așa de multă muncă de făcut. Okay, 4 months more and then the harvest. În stilul ăsta, mai sunt 4 luni până la seceriș. And often we're saying things like Și that. de multe ori ne ies pe gură chestii de genul. And Jesus said, no, get your eyes up. Și Iisus ne zice, ridicați-vă ochii. There is a ripe harvest right next to you. Ogoarele sunt gata de recoltă chiar lângă tine. So what would happen if you look into your company and you go, God has people prepared to hear the gospel there? Ce crezi că s-ar întâmpla dacă ai privi la firma ta și Dumnezeu îți spune, am oameni deja pregătiți să audă Evanghelia. That you get on a bus and you go, there's a ripe harvest on this bus. Când te urci în bus și să gândești la modul ăsta, e Deci- o recoltă
pregătită aici în autobuz. That you look out in your neighborhood and go, I wonder who God has prepared to hear the gospel. Să te uiți în cartierul tău sau la vecinii tăi și să te gândești, mă întreb pe cine a pregătit deja Dumnezeu ca să audă Evanghelia, să o primească. Because here's the thing, God is working all around you, you just don't know it. Pentru că Dumnezeu lucrează tot timpul în jurul nostru, noi doar nu știm, nu ne dăm seama. What if you expected it, anticipated it? Cum ar fi să te aștepți la lucrul ăsta, să anticipezi lucrarea lui în jurul tău? And how would you act if you believed the harvest was really ripe? Cum ai acționa, ce ai face dacă ai crede cu adevărat că ogoarele sunt gata de recoltă? I have a friend in Oregon who's a farmer, Am un prieten în statul Oregon care este fermier. and I never visit him in the summer, in August. Niciodată nu-l vizitez vara, în august. Because if I did, I wouldn't even see anything. He wouldn't say two words to me. Pentru că dacă aș face-o, nici nu m-aș vedea cu el, n-ar putea să îmi zică două vorbe. Because it's harvest time. Pentru că e vremea recoltei. And when it's harvest time, everybody gets out into the field. Și când e vremea recoltei, toată lumea e afară pe câmp ca să recolteze. And his wife drives a truck. Soția lui conduce, cum îi zice, camioneta. And his son drives a combine. And that's one of those things Okay. that Și fiul lui conduce, ajutați-mă, cum? Combina, mersi. yeah, combina. That's what I thought. and Super. and he only sleeps 4 hours a night. Doarme 4 ore pe noapte în timpul secerișului. Because when the harvest is ripe, you get out there and work. Când e vremea secerișului, toată lumea e afară la muncă. Because it's ready and you don't want it to rot. You want to bring it in. Pentru că nu vrei să se strice acolo pe câmp, vrei să o aduci în hambar. And let me tell you something, the harvest is ripe in Romania. Și vreau să vă spun lucrul ăsta. It is. Recolta e gata aici în România. You just are not seeing it. Doar că nu o vedeți. Okay, lift your eyes. Look. Ridicați-vă ochii. And priviți. then he says something else. Și apoi mai zice o chestie. He says there's one more. It's not there. He saw other workers they would join. It's missing here. No. Is it there? You mean? One, No, two. the third. There it is. There It's it there. is. Okay. My Romanian is rusty today. Ok, punctul 3. El a văzut alți lucrători care li se vor alătura. He says, look at this. He says, already the one. Why don't you read 36 through 38? Versetul 36, tot din Ioan 4. Chiar acum, cel ce seceră primește răsplată și strânge rod pentru viață veșnică, pentru ca și cel ce seamănă și cel ce seceră să se bucure împreună, căci în această privință este adevărata zicala. Unul seamănă, iar altul seceră. Eu v-am trimis să secerați acolo unde nu voi ați muncit din greu. Alții au muncit din greu, iar voi ați cules rodul lor. So you're not the only one. Nu ești singurul. And sometimes you're going to have the first conversation and someone else is going to have another one. Uneori tu o să fii cel care are prima conversație cu persoana și altcineva o să o continue. Or you're going to be stepping into something God's been working on for 5 years. Sau tu o să pășești într-un proces pe care Dumnezeu l-a început cu mulți ani în urmă. But there's a lot going on that you don't know about. Dar sunt multe lucruri care se întâmplă, sunt deja în proces și tu nu ești conștient de ele. And God is the Lord of his harvest. He's the one that's calling people Și to himself. Dumnezeu, El e Domnul secerișului, El cheamă oamenii către sine. So you just get to join them. Ideea e să li te alături. The whole responsibility is not on you. Responsabilitatea nu este pe umerii tăi, 100%. So what would happen if you started thinking that way, seeing those things? Ce s-ar întâmpla dacă ai începe să gândești așa și să vezi lucrurile la modul ăsta? Maybe it would make you more active in Poate că te-ar sharing the good face news. mai activ în a împărtăși vestea bună. Well, now let's go back to the beginning of the story, Ok, haideți să ne întoarcem la începutul acestei poveștiri, because you'll see Jesus doing 4 things that his disciples didn't do. pentru că o să vedeți 4 lucruri pe care Isus le-a făcut și pe care ucenicii lui nu le făceau. Why don't you read through verse 3 and through 6? Ioan 4, de la versetul 3 până la 6. A părăsit Iudeea și s-a întors iarăși în Galileea. Însă trebuia să treacă prin Samaria. Prin urmare a ajuns într-o cetate a Samariei numită Sihar, aproape de terenul pe care Iacov îl dăduse fiului său Iosif. Acolo era o fântână a lui Iacov. Iisus, obosit de călătorie, s-a așezat la fântână. Era cam pe la ceasul al 6-lea. Why don't you read verse 7 too? O femeie din Samaria a venit să scoată apă. Iisus i-a zis, dă-mi să beau. Now, Jesus
really shouldn't be talking to her. Ok, deci Isus, în mod normal, n-ar fi trebuit să vorbească cu femeia asta. What are some of the reasons why this conversation should not be Hai să happening? vedem câteva motive pentru care conversația asta n-ar fi trebuit să aibă loc. Okay, this is Samaria. În primul rând, e Samaria And Samaritans and Jews, they don't talk to each other. și iudeii nu au legături cu samaritenii. It's the sixth hour. Este ceasul al 6-lea The day begins at 6 a.m. și ziua în sistemul iudaic începe la ora 6 dimineața. The sixth hour is noon. Deci ceasul al 6-lea este ora 12, este prânzul. Have any of you ever been to Israel? Ați fost vreodată în Israel la prânz? It's a lot closer to the equator than Romania. E mult mai aproape de ecuator decât România. And noon in Israel is a horrible time to be outside. Prânzul în Israel e o vreme foarte nepotrivită să fii afară în Especially in soare. Sychar, which is very low. Mai ales în Sihar, care este o localitate așezată foarte jos, la And șes. I've been in Israel at noon where actually standing in the sun hurts. It's Am painful. fost în zone în Israel unde să stai afară în soare la prânz te doare efectiv. By the way, cum arde soarele. you never go to draw water at noon, you do it in the morning. În orice caz, nu te duci să scoți apă la prânz, ci întotdeauna dimineața, la So fântână. either she really slept in Deci fie femeia a dormit toată dimineața, or she purposefully wanted to go to the well at a time when no one else was there. sau vroia să scoată apă din fântână când nu era nimeni acolo. Okay, so the time is not right, the place is not right. Now also, who is this? This is Jesus, a man, and a woman. Ok, deci timpul nu se potrivea, locul nu era cel potrivit și al treilea lucru, vorbim despre Isus, un bărbat, și vorbim cu o femeie And no one else is there. și nu mai era nimeni acolo. Oh, this is not good. Și asta Right. nu e deloc ok. Yeah. And not only, well, she's a woman with a lot of problems. Și nu numai atât, dar era o femeie cu probleme. And he says, give me a drink. Și Isus îi zice, dă-mi să beau. And then why don't you see verse 9? Ucenicii lui se duseseră în cetate să cumpere mâncare, versetul 8. Femeia samariteană i-a zis, cum de tu, iudeu, ceri să bei de la mine, o femeie samariteană, căci iudeii n-au legături cu samaritenii. So here's the first barrier that Jesus is crossing. Deci, uitați-vă la prima barieră pe care Iisus o depășește. He's crossing the friendship barrier. A pășit în relație, The friendship barrier. okay, a pășit sau a depășit bariera prieteniei. Why don't you tie that to that pole over there? Okay. We're going to work together on this. Like this? Is it okay? Tie it somewhere. Should I tie it? Or should So he shouldn't be. He shouldn't be talking to her. Ok, deci Isus nu trebuia sau nu se cuvenea să vorbească cu ea. And yet he goes like this. He goes, "Hey, can you give me a drink?" Și el face gestul ăsta, hei, pot să beau și pășește peste barieră. He treats her as a friend, even though they shouldn't be friends. O tratează ca pe un prieten, deși ei n-ar fi trebuit să fie prieteni sau And this is amici. surprising to her. Și asta o surprinde. She says, "Why is this going on?" Și se gândește, hei, de ce se întâmplă chestia But asta? then she goes with him. Dar îl urmează sau merge și ea în filmul ăsta. Now, here's one of the things you need to learn. You need to learn to cross the barrier of friendship. Un lucru pe care trebuie să îl învățăm, să pășim sau să depășim bariera asta a prieteniei. Now, earlier I talked about getting a list of people you pray for. Povesteam mai devreme despre a avea o listă cu oameni pentru care să te rogi. And a number of years ago, our family, we started working together in evangelism. Acum câțiva ani sau cu mai mulți ani în urmă, am început să lucrăm împreună ca familie în a vesti Evanghelia. Every Sunday night, we had a family night. În fiecare duminică seara aveam o duminică în familie And each of us chose 2 names to put on a list of our 10 most wanted. și fiecare dintre noi, din membrii familiei, aducea 2 nume și le puneam pe lista celor mai căutați, 10 And we- a familiei And we noastre. prayed for them together.
și ne rugam împreună pentru cele 10 And nume. it really changes you when you start praying specifically for the lost. Când te rogi specific pentru cei pierduți, lucrul ăsta te schimbă pe tine. That's why I want you to think about those circles of relationships and put some names down. De asta vreau să vă gândiți la acele contexte relaționale și să scrieți niște nume în dreptul lor. So every Sunday night we would pray for those 10 Deci people. în fiecare duminică seară ne rugam pentru aceste 10 nume. Well, one of the ones on my list was Yarek, who was our neighbor. Unul dintre numele care era pe lista mea sau pe care eu îl propuneam pe listă era Iorg, vecinul meu. I talked to him once when he borrowed some tools from me. Odată am schimbat câteva vorbe cu el când am împrumutat de la mine niște unelte So I'm praying for him, I'm praying for him, I'm praying for him. și mă rog în fiecare duminică constant And pentru I'm el waiting for something to happen. și aștept să se întâmple ceva. You know what would happen if Jesus sat at that well and waited for something to happen? What would happen if Jesus sat at that well and waited for something to happen? Ce s-ar fi întâmplat dacă Iisus doar ar fi stat lângă femeia aceea la fântână așteptând să se întâmple ceva? He could wait a long time. Putea să aștepte mult și bine. So I thought, now what if I just assumed that Yarek was my friend? Cum ar fi, m-am gândit atunci, să presupun că Iorg e deja prietenul meu? He's not yet. But Nu what era. if I treated him like he was? Nu era, dar cum ar fi să-l tratez ca și cum ar fi? What do friends do? Ce fac prietenii? Well, they invite them over to your house. De exemplu, se invită unii pe alții la ei acasă. Now, one of the things you need to realize about Czech culture Acum, un lucru pe care trebuie să-l știți despre cultura din Cehia, is you only invite really good friends to your house. inviți acasă la tine doar prietenii chiar apropiați. Like the first thing a Czech person does when they get land is they put a fence around it. Primul lucru pe care un ceh îl face, și poate și un român, când își And cumpără then o proprietate, este să tragă un gard în jurul ei. Then they build their house Apoi își construiesc casa. because the fence is more important than E the mai house. important gardul decât casa. This is my land. Ăsta este terenul meu And usually the doorbell is on the gate of the fence. și trebuie să folosești soneria de la poartă, nu de Because la you, ușa you casei. can't even get to the house to ring the Nici măcar bell. nu poți să ajungi până la ușa casei, You're going to stand at the fence. ci o să stai afară la poartă până te chem eu. Okay, so you only invite really good friends to your house. Deci, în cultura aceea, nu inviți în casă decât prietenii chiar foarte buni. And I just know Yarek's name. So I went and I rang the bell on his fence. Și atunci m-am dus, am sunat la soneria de la poartă And he came up and he said, I gave you your tool back. și el a ieșit și a zis, hei, ți-am dat înapoi uneltele. I said, Yarek, that's not why I came. I was just wondering, could you come over for coffee? Și n-am venit pentru asta, i-am zis, vreau să te invit la o cafea. I suppose so. Și omul a zis, o cred că... And I could see him going, are we related? Și în mintea lui îmi dădeam seama că procesează, oare Did suntem I do rude sau care-i something? faza? Did I do something wrong? Sau am greșit ceva? So I'm actually breaking some rules by inviting him over to our house. Deci ce fac este că pășesc sau depășesc niște reguli sociale invitându-l la mine acasă. And I wonder, are we courageous enough to break rules? Și mă întreb, suntem suficient de curajoți să încălcăm reguli de genul Actually, I'm ăsta? going to stay here and treat people as friends. Now, I do this sometimes on public transportation. Și să-i tratăm pe oameni ca pe niște prieteni. Uneori fac chestia asta când folosesc transportul în comun. I was riding a train from Prague back to my home Mergeam in cu trenul Ostrava. de la Praga la mine acasă And public transportation in Czech is very interesting și transportul în comun în Cehia e foarte interesant. because you can be on a bus that's totally silent. Pentru că poți să fii într-un autobuz în care e liniște totală. Because if you don't know anybody, you don't talk to them. Pentru că dacă nu cunoști oameni, nu vorbești cu ei. You can be like this, Poți să fii lipit așa de vecinul de scaun and that person doesn't exist și pentru tine omul ăla nu există. because you're not friends, Pentru că right? nu ești prieten cu el. So I was sitting on the train. I was actually preparing a sermon, Și eu eram în tren, îmi pregăteam o predică and I had some peanuts, and they caught, and I started coughing. și mâncam alune și, în fine, m-am înnecat și am început să strănut. And all of a sudden, the lady next to me is giving me a Kleenex, Și deodată doamna de lângă mine îmi întinde un șervețel. and I went, "There's a lady next to me." Și mi-am dat seama, hei, lângă mine stă o doamnă. You notice how you can just travel and just not see anybody? You know, there's that fence. Nu ți se întâmplă că călătorești și nu vezi pe nimeni. And so I said, "Thank you." Am And zis then, mulțumesc.
and I'm preparing my sermon. I have a lot to do. Și continuam să-mi pregătesc predica, că era mult de muncă. Food to buy, places to travel. Mâncare de cumpărat și locuri să călătoresc. And then I thought of the Samaritan woman. I'm sorry. I thought of the Samaritan woman. Și apoi mi-a venit în minte femeia samariteancă. Okay. So I turned to her and I said, hi, my name is Dave. Și What's your name? M-am întors către ea și a spus, hei, mă cheamă Dave, care e numele tău? You don't do that on a train. Nu faci asta în tren, în Cehia. You just don't do that. Nu faci asta, nu se face. But she said, oh, and she told me her name. Și mi-a zis, ei, și mi-a spus cum o chema. I said, where are you traveling? Încotro mergi. She said to Olomouc. Și mi-a zis la Almost. Really, what do you do? Și cu ce te ocupi? And she said, well, I sell healthy food. I try to get people healthy. Și mi-a zis, păi, uite, vând mâncare sănătoasă, viziunea mea e să-i ajut pe oameni să trăiască sănătos. Oh, really? Well, tell me more about it. Spune mai mult despre asta, And i-am we get zis. in this great Și conversation. am început să avem o conversație The faină, kind of conversation a friend would have. un gen de conversație pe care o au niște prieteni. I had to do this. Dar a trebuit să depășesc bariera Break the rules. și să încalc regulile sociale. Now, what would happen if you just started breaking the rules around you? Ce s-ar întâmpla dacă începe să încalci tu niște reguli? Treating people as friends. În sensul să-i tratezi pe oameni ca pe amici, Talking to those who are next to să you. vorbești cu oamenii de lângă tine, Inviting people you don't know out for coffee or over to your house. să îi inviți pe oameni la o cafea sau să inviți la tine acasă, oameni pe care nu-i cunoști. Okay, first of all, they're going to go like this, Prima dată, bineînțeles că o să fie like the uimiți, Samaritan woman did. la fel ca femeia samariteancă. But actually, they'll go with you. Dar They'll go with you. o să meargă cu tine, o să cupleze. So then she says, why are you asking me for this? Și atunci ea zice, ok, de ce mă întrebi pe mine? De ce îmi cer să beau, să-ți dau să bei? And Jesus says, if you knew the gift of God and who it is that's saying to you, give me a drink, you would have asked me, he would have given you living water. Și atunci Iisus îi răspunde că dacă ai fi cunoscut darul lui Dumnezeu și cine este cel care îți spune, dăm să beau, tu însă ți-ai fi cerut și el ți-ar fi dat apă vie. What's Jesus doing? Ce face Iisus acum? Now he's talking about living water. Acum vorbește despre apă vie. And she's confused. She says, wait. She doesn't understand Și what he's ea saying. e confuză, nu înțelege, stai un pic, aici e o fântână, despre ce vorbești? Are you greater than our father Jacob? Vrei să zici că tu ești mai mare, mai puternic decât părintele nostru Iacov? And then Jesus starts talking about living water. Și apoi Iisus începe să vorbească despre apa vie. Here's the second thing he's doing. He's actually starting spiritual conversation. Al doilea lucru sau al doilea pas pe care îl face Iisus, începe o conversație spirituală. He's bridging from the physical world to the spiritual world. Face o punte între discuția despre lumea naturală înspre lumea spirituală. And he's doing it so naturally like it's all the same world. Și face chestia asta într-un mod atât de natural, de parcă ar fi aceeași lume. And she's confused, Și din nou femeia e confuză. but curious at the same Dar time. în același timp îi stârnește curiozitatea. Now, once you're friends with someone, După ce te împrietenești cu cineva, how long do you have to wait for spiritual conversation? cât de mult trebuie să aștepți până să începi o conversație spirituală? You can wait years. Poți să aștepți ani de zile. You can be friends with people in your office for years Poți să fii prieten cu oamenii de la tine de la birou ani de zile and never talk about spiritual things. și să nu începi niciodată o conversație despre lucrurile spirituale. You can spend lots of time with your non-Christian relatives and never talk about God. Poți să petreci mult timp cu rudele tale care nu sunt creștini, fără să vorbești despre Dumnezeu. Because you're waiting for it to come up naturally. Pentru că tot aștepți ca lucrurile să vină natural, firesc. Jesus didn't wait. Iisus n-a așteptat, He brought it up unnaturally. ci El a adus-o în discuție într-un mod Well, it was natural for nenatural. him, but it wasn't natural for her. Pentru El poate că era un mod natural, dar pentru ea sigur nu He era. just went, I'm not going to wait. Hey, El a zis, hei, nu să stau să let aștept me și tell you about some living water. hai să spun despre apă vie. He just ignored that barrier. He just Efectiv a ignorat bariera respectivă. walked through it. You know, I did a study on how do people naturally transition into spiritual conversation Am făcut un studiu in the despre Bible. cum fac oamenii tranziția de la o conversație naturală, normală, către o conversație despre lucruri spirituale. They didn't do it naturally. They didn't do it very naturally in the Bible. Cum făceau oamenii în Biblie și niciodată nu se întâmpla natural sau nu curgea de la sine. Peter said, "You think we're drunk, but we're not."
Petru, de exemplu, zice, credeți că suntem beți, dar nu suntem. Let me tell you about Jesus Hai să Christ. vă spun despre Isus. He just got into it, right? Efectiv, a intrat în subiect. And this happened over and over again. Și se întâmplă din nou și din nou pe parcursul Scripturii. And Nicodemus says, "You're a good teacher, come from God." Nicodim îi spune lui Isus, tu ești un învățător venit de la Dumnezeu. Jesus said, "Unless a man is born again, he can't see the kingdom of heaven." Și Isus îi zice, dacă cineva nu este născut din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. He just starts talking about A spiritual început things. pur și simplu să vorbească despre lucruri spirituale. So, I'm trying to learn Așa că vreau să to învăț go quickly. să mă mișc rapid. And as I was sitting there with this lady on the train, Și deci stăteam lângă femeia aceasta din I tren say, "Oh, we're in similar work." și i-am spus, hei, ne ocupăm de lucruri similare. And she said, "What do you mean by that?" Și zic, cum adică? And I said, "Well, you try to make people physically healthy. Păi tu încerci să-i faci pe oameni sănătoși fizic I try to make them spiritually și healthy." eu încerc să-i fac pe oameni sănătoși spiritual. She said, "Really? Serios? How do you do Cum that?" faci asta? And then I start talking about a relationship with God. Și am început să-i spun despre o relație cu Isus. And that people are more than just body and soul, they're also Și spirit. faptul că oamenii nu sunt doar un suflet și un trup, ci au și un And you spirit. can un be duh. healthy physically and really sick spiritually. Poți să fii super sănătos fizic și să fii bolnav And spiritual. sometimes that kind of sickness is even worse than physical Și sickness. uneori boala respectivă e mult mai gravă decât cea fizică. And I talked about how we work with young people to help them develop a relationship with God. Și i-am povestit despre felul în care lucrăm cu oamenii ca să-și dezvolte o relație cu Dumnezeu. And she said, "That is so interesting." Și a spus, wow, ce interesant. Now, often we assume that people are not going to be interested in talking about spiritual De things. multe ori presupunem deja că oamenii nu sunt interesați să vorbească de lucruri spirituale. But we might be surprised. Dar s-ar putea să fim surprinși. So, Yarik's at my house. We're drinking coffee. Ok, deci cu vecinul meu sunt în casă, York, și bem cafea împreună. I find out he's an engineer. Aflu despre el că e inginer. He's retired now. Acum e la pensie. I learned some about his kids. L-am întrebat despre copiii lui We're having a great și conversation. avem o conversație faină. I'm waiting for him to say, "Tell me about God." Din nou, aștept să-mi spună dintr-o dată el, zi-mi ceva despre Isus sau despre Dumnezeu. I'm going to wait a long time. Și îmi dau seama că o să aștept mult și bine. So I just broke some rules. Așa că, din nou, am încălcat o regulă. I said, "Yarik, I'm one of those strange people that believe in God. I-am zis, Iorg, fii atent, eu sunt unul din oamenii ăia ciudați care cred în Dumnezeu. So I'm always really interested in what other people think about God. Și sunt foarte interesat să aud ce cred alți oameni despre Dumnezeu. What do you think about Tu God?" ce crezi despre Dumnezeu? He says, "What do you mean?" Și el a zis, cum adică? I said, "Well, like, do you believe he exists or not?" Adică, crezi că există sau nu? Well, I don't know. Zice, păi, And habar then we n-am. start talking Și am about început God să povestim despre and Dumnezeu about spiritual și things. despre lucruri spirituale. And 1 minute earlier, we were talking about kids and work, Cu un minut înainte povesteam despre copii, despre muncă and now we're talking about și God. acum vorbim despre Dumnezeu. And all it took was I just needed to go under the thing and start talking about living water. Tot ce a trebuit să fac a fost ca Isus să încalc o regulă și cum el a început să vorbească despre apa vie. How often do you have spiritual conversations with people? Cât de des, cât de frecvent ai conversații spirituale cu oamenii din jur? Do you realize that you could have them much more often than you think? Îți dai seama că ai putea să ai mult mai des genul ăsta de conversații. So sometimes I practice this while I'm traveling. De multe ori exersez chestia asta când sunt în călătorie. I was on a plane in Poland not long ago. Nu de mult eram pe avion înspre Polonia Sat down next to a Polish woman. și stăteam lângă o doamnă poloneză. We're both getting ready to ignore each other all flight. Ne pregăteam să intrăm pe modul ignor, unul față de celălalt, amândoi. And I said, "Hi, yeah, where are you headed?" Și m-am întors către ea, hei, încotro mergi? And she told me, Mi-a zis, "What's your name?" cum te cheamă? Friends share names, Pentru right? că prietenii știu cum îi cheamă unul pe celălalt. My name is Anya. Mă cheamă Ania. Anya, you're Polish? And she said, "Yeah." Ania, ești din Polonia, ești poloneză? Da. I said, "You know, aren't most Polish Catholics?" Și am întrebat, nu e așa că majoritatea polonezilor sunt catolici? And she said, "Yeah, they are." Da, așa e. I said, "Were you a Catholic?" Și tu ești catolic, o întreb. And she said, "Yeah, I am." Da. I said, "So like, do you believe in God? Do you have a relationship with Him, or Adică what's that like for you?" crezi în Dumnezeu, ai relație cu El sau ce înseamnă pentru tine că ești catolică? And the plane's not even off the ground, and we're talking about God. Nici măcar nu decolase avionul și noi povesteam de Dumnezeu. Okay, what would happen if you were faster to move into natural Ce conversations s-ar about spiritual things? întâmpla dacă
ai fi mai rapid în a trece de la conversații normale, naturale, la conversații spirituale. Okay, then Jesus keeps going. Iisus continuă apoi. This woman gets curious. Femeia devine curioasă. And why don't you read 15 through 18? De la versetul 15, femeia i-a zis, Domnule, dăm și mie această apă ca să nu mai fie sete și să nu mai vină până aici să scot. El i-a zis, du-te, cheamă-l pe bărbatul tău și vino aici. Femeia a răspuns și i-a zis, n-am bărbat. Iisus i-a zis, ai spus bine, n-am bărbat. Pentru că 5 bărbați ai avut, iar cel pe care l-ai acum nu ți este bărbat. Este adevărat ce ai spus. Okay, go call your husband. Sorry? Go call your husband. Du-te și cheamă-l pe bărbatul tău. What's Jesus doing here? Ce face aici Iisus? He actually is getting into the gospel. Începe să intre în subiectul Evangheliei. He started one phrase earlier, Începuse cu o frază mai devreme, but he's getting into the four main big ideas of the gospel. dar acum intră în cele 4 mari idei, concepte ale Evangheliei. And it's possible to talk to people for a long time and never get to the gospel. Și e posibil să vorbești mult și bine cu oamenii fără să ajungi la a vorbi despre Evanghelie. And if we don't get to the gospel, this is what people think. Și dacă nu ajungem să vorbim despre Evanghelie, uite la ce se gândesc oamenii. They think that we're part of a club of people who've decided to live good. Ei vor crede că suntem parte dintr-un fel de club de oameni care vor să trăiască o viață bună. The Good Works Club. Clubul oamenilor de fapte bune. And we're asking them to join the Good Works Club. Și noi vrem ca și ei să se alăture clubului. They're thinking, can I really do that? Și se gândesc, oare pot să fac și o chestie asta? Or they think we're doing marketing for our religion. Sau se gândesc că facem un pic de marketing pentru propria noastră I'm religie. part of a really good religion, Eu sunt parte dintr-o religie foarte faină and I'm trying to get more people to join. și îmi trebuie mai mulți adepți. And if we don't get to the real gospel, people will think that we're telling them the gospel of good works or the gospel of religion. Și dacă nu ajungem să le spunem Evanghelia adevărată, ei vor crede că vrem să le transmitem fie Evanghelia faptelor bune, fie Evanghelia unei religiozități. So then Jesus starts on the four big ideas of the gospel. Așa că Iisus începe să vorbească despre cele 4 puncte principale ale Evangheliei. And here are the four big ideas of the gospel. Care sunt acestea? You'll find them right here. Le găsiți chiar aici. The first one is you were created by God, for God. Without Him, you'll be thirsty. Primul lucru, ești creat de Dumnezeu, pentru Dumnezeu și fără El îți va fi sete. You're a spiritual being Pentru că ești o ființă spirituală, who is created to have a relationship with God. creată ca să ai relație cu Dumnezeu. There's this God-shaped vacuum in your life. Este un gol care are forma lui Dumnezeu în viața ta. And whatever you try to fill it with will never be enough. Ori cu ce ai încercat să umpli acel gol, nu va putea să-l It umple. was made for Him. Pentru că are măsura lui Dumnezeu, este pentru el. And this is why Jesus is talking about living water De aia Iisus vorbește despre apă vie and the fact that only from this living water will you stop being thirsty. și că numai bând din acea apă vie ne vom putea sătura setea. That's the first big idea of the Ok, gospel. prima idee, asta e prima idee. Second big idea of the A gospel. doua, We have a problem. avem o problemă. We're all sinners, Cu toții suntem păcătoși and God is perfect. și Dumnezeu este perfect. And our sin separates us from Și Him. păcatul nostru ne separă de El. That's why He's saying, go call your husband. De aia îi spune, du-te și cheamă-l pe soțul tău. And she says, I've had 5 husbands. Și ea îi spune, Or cinci Jesus bărbați am says avut. you've had 5 husbands. Mă rog, ea zice că nu am și Iisus îi zice că ai avut 5. I'm a sinner. Sunt o păcătoasă. So, often I'll actually draw a picture on a piece of paper, Uneori desenez o imagine pe foaie and I'll say, God is here and He's holy. și zic, Dumnezeu e aici, e sfânt. Here are you, and you were created for a relationship with Him. Și în capătul celălalt al foii ești tu și ai fost creat pentru o relație cu Dumnezeu. But there's this big problem that there's a chasm between you. Dar între tine și Dumnezeu e o prăpastie It was caused by this problem of sin. cauzată de păcat, de problema pe care tu o ai. And you can't cross that chasm by just trying to be good. Nu poți traversa prăpastia doar încercând să fii mai bun.
Religion won't get you across. Religia nu te va duce de pe partea cealaltă. It'd be like trying to jump the Grand Canyon. E ca și cum ai încerca să sari peste Marele Canion fără niciun ajutor. You could get farther than anyone else. Poate că ai putea să sari mai mult ca toți oamenii de pe pământ. But let's say you got within 1 meter of the other side. Poate că ai ajuns la 1 metru de buza de partea cealaltă. It doesn't matter. You'll still end up at the bottom. Nu contează, tot te vei prăbuși pe fundul prăpastiei. God's standard is too high, 100% perfection. Pentru că standardul lui Dumnezeu e mult prea înalt, 100% perfecțiune. And you'll never reach it. Și niciodată nu o să-l atingi. And then she goes on. Look at verse 19 through 20. Și apoi ea continuă, versetul 19 și 20. Why don't you read those? Yeah. Femeia i-a zis, Doamne, văd că Tu ești profet. Strămoșii noștri s-au închinat pe muntele acesta, iar voi spuneți că în Ierusalim este locul unde trebuie să se închine oamenii. Iisus i-a răspuns, crede-mă, femeie, că vine ceasul când nu vă veți mai închina Tatălui nici pe muntele acesta și nici în Ierusalim. Voi vă închinați la ceea ce nu cunoașteți, noi la ce cunoaștem, căci mântuirea este de la iudei. Dar vine ceasul și acum a și venit când adevărați închinători îi se vor închina Tatălui în duh și în adevăr, căci astfel de închinători caută Tatăl. Dumnezeu este Duh și cel ce îi se închină trebuie să îi se închine în Duh și în adevăr. Okay. She starts to rabbit trail, go off, and say, which mountain is right? Femeia începe să divagheze discuția și să povestească despre, ok, care munte e mai sfânt, care e muntele corect pe care să te And închini. people will start saying, wait, so is it right to be Orthodox or Pentecostal or Și oamenii o Baptist? să se oprească și să zică, stai un pic, deci ce e mai bine să fii baptist, ortodox, catolic? Yeah, and Jesus said, no, it's not about that. Și Iisus îi zice, nu-i vorba despre asta, It's not about the place. nu-i vorba de un loc anume, It's about what's going on in your ci heart. ce se întâmplă în inima ta. And so he's able to pull her back. Deci reușește să o aducă din nou pe firul discuției. Now let's go back to this barrier that Ne he's întoarcem crossing. din nou la imaginea cu bariera. So you can talk to people for months, years about spiritual things and Poți să never get to the gospel. Poți să povestești despre lucruri spirituale cu oameni ani de zile fără să ajungi la Evanghelie efectiv. And they're going, I'm not interested. Și eu să zic că ok, nu mă interesează. Because they're going, I don't think I can join the good works club and I don't know if I want to be part of your religion. În mintea lor se gândesc că nu cred că pot să mă alătur clubului oamenilor cu fapte bune sau să-mi schimb religia. So you have to actually get to the gospel. Pentru că trebuie să ajungi la Evanghelie. How do you get there? Cum ajungi acolo? You just get there. Efectiv, ajungi, te duci. You just do this. Faci din nou chestia asta, încalci. And let me tell you how bariera. I do it. Hai să vă spun cum fac eu. So I'm sitting next to this lady on the train. Deci stăteam, cum vă ziceam, lângă doamna We're acesta în talking tren. about physical and spiritual health. Povesteam despre sănătate fizică, sănătate spirituală. And I said, you know, there's lots of information and viewpoints about God. Și i-am zis, știi, sunt o grămadă de informații, o grămadă de perspective legate de Dumnezeu, But there's really 4 things that you need to know if you want to have a relationship with God. dar de fapt sunt doar 4 puncte principale pe care trebuie să le știi dacă vrei să ai o relație cu El. Could I tell them to you? Poți să ți le transmit. What do you think she's going to say? Ce credeți că a zis? I've never had anybody tell me no. Nimeni niciodată nu mi-a răspuns cu nu la întrebarea asta. They're always curious. Întotdeauna sunt curioși. Oh, yeah. Da, sigur. And so she said yes. Așa cum mi-a Now, zis, da? the fact that I've said there's 4 things I'm going to tell you Faptul că i-am zis, sunt 4 lucruri pe care urmează să le spun, helps me because I expect that she's going to do the same thing as the Samaritan woman did mă ajută, pentru că mă aștept ca ea să facă ce a făcut și femeia samariteancă. and take us on a rabbit trail Să mă ia și să mă ducă să divagheze discuția of some religious question that she has. pe tot felul de discuții, de întrebări religioase pe care le are. And so I need to be able to say, I've told you 2 of the things, we've got to get to 3 and Și 4 atunci eu trebuie să pot să zic, hei, ți-am zis numai 2 din chestii, ți-am zis că mai sunt 2. so we can actually get back to the gospel. Și să ne întoarcem la firul discuției, la Evanghelie. So I say this to the lady on the train, Deci îi spun asta femeii din tren and she says, yeah. și îmi zice, da, sigur, So I spune. pull out a piece of paper Așa că am scos o foaie de hârtie and begin taking her through the 4 big și am ideas of the început să gospel. o trec pe cele 4 puncte mari ale Evangheliei. Now I've told you 2 of them. Let me tell you the other 2. Eu vi le-am zis pe cele 2 și o să vi le zic și pe următoarele. First one, you're created by God, for God. Without Him, you'll be thirsty. Ok, deci ești creat de Dumnezeu, pentru Dumnezeu, fără El vei fi însetat. Second big idea, you have a problem with sin, and that sin separates you A from God. doua, ai o problemă cu păcatul și păcatul tău te separă de Dumnezeu. You can't fix it by good works Nu or poți religion. să rezolvi problema asta prin fapte bune. Here's the third big idea. A treia idee generală. You couldn't
reach to God. Oh, there's God. Oh, you couldn't reach to God, but God reached out to you. Tu nu poți să ajungi la Dumnezeu de partea cealaltă, dar punctul numărul 3, Dumnezeu a venit la And tine. over that chasm, I draw a bridge in the shape of a cross. Și peste prăpastia pe care o desenez, fac așa un pod în formă de cruce. I say Jesus came and lived a perfect life. Iisus a venit, îi spun, și a trăit o viață perfectă. Then at the end of his life, he took on him all my sins and your sins. Și la finalul vieții lui a luat asupra lui toate păcatele mele și păcatele tale. He died on the cross, was buried, raised from the dead. A murit pe cruce, a fost înmormântat și a înviat din morți a treia zi. And I tell the story of Jesus. Și spun povestea lui Iisus. That's the third big idea. Al treilea punct al Evangheliei. And then here's the fourth big idea. Apoi a patra. It doesn't do anything just to know that. Pentru că nu te ajută doar să știi informația. Because the Bible says, to as many as received him, to them he gave the right to Pentru că become Biblia children of spune God. tuturor celor ce l-au primit, acelora le-a dat dreptul să se facă copii To ai lui those who Dumnezeu. believed in his name. Celor care au crezut în numele Lui. And so it's like if I have a gift and I hold it out and it's all ready. If you don't take it, it's never E yours. ca și cum am un cadouaș în mână și îl țin întins, dar el nu e al tău până nu întinzi mâna să-l iei. And it's not about knowledge or being great. It's about what you've received. Have you received and believed? Și nu e vorba despre a fi mare și tare, a avea cunoștință, efectiv despre a primi, despre a crede. And you can do that in prayer. Poți să faci asta prin rugăciune. Repent and believe. Pocăiți-vă și Okay, credeți. that's the fourth big idea of the gospel. A patra idee principală And you a find Evangheliei. that she's getting there. In verse 25, they start talking about the Messiah. Și o să vedeți că ajunge și ea în punctul ăla, în versetul 25, când vorbește despre Mesia. And you find that later on she says, look at verse 42, she says, we believe. Și We've heard for ourselves. mai Look at târziu 42. găsiți la versetul 42, acum credem, spuneau cei care vorbeau cu femeia. So I shared with the woman on the train, and I also shared that with Yarek sitting around my table. Deci am împărtășit și eu lucrurile astea, atât cu doamna din tren, cât și cu Iorg, vecinul meu cu care stăteam la cafea. I said exactly the same thing. I said, you know, there's a lot of things you can know about God, but there's four things that actually tell you how you can have a relationship with Și le-am God. spus Are you același interested? lucru. Sunt multe lucruri care le poți ști despre Dumnezeu, dar sunt 4 lucruri importante pe care trebuie să le știi. And he said yes, and I shared the gospel with him. Ești interesat și ambii au spus da și am putut să împărtășesc Evanghelia. So 3 barriers, Deci, 3 bariere. but there's one more. Și urmează a 4-a barieră. That's here's the last one, Ok, a 4-a. Iisus a pășit într-o provocare. the challenge barrier. Bariera provocării. Because we share the gospel, Pentru că noi împărtășim Evanghelia and then we go, there you go. și apoi spunem, ok, asta e Evanghelia. What do you think? Ce crezi? And people go, oh, that's interesting. Oh, Și oamenii încep să zică, mă, e fain, e interesant. but we don't challenge them. Dar nu îi provocăm. We don't ask the question. Nu punem întrebarea cheie. And it feels like, oh, I can't do that. Și se simte ca și cum nu pot să fac chestia asta. But Jesus challenged people. He said, you could put your faith in me. Dar Isus i-a provocat pe oameni și a zis, poți să spui credința în As many mine. as believed him, he gave the right to become children of God. Tuturor celor ce l-au primit le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu. So I'm on the train with this lady, and I share the gospel with her. Deci am împărtășit Evanghelia femeii din tren. And then I go, so what about you? Și am mers mai departe și am zis, ok, Are you interested in putting your faith in Jesus Christ? ok, tu ești gata să spui credința în Hristos. I feel strange saying that. Mă simțeam ciudat. And she said, wow, this is all so new. Și ea zice, ok, sunt lucruri foarte noi pentru I mine. really need to think about it some more. Cred că ar trebui să mă mai gândesc un pic. What do I do now? Ce trebuie să fac? I gave her another challenge. Și am provocat-o iarăși. And I said, well, you need to learn some more about it? Și am zis, ar trebui să înveți mai multe despre asta. If I sent you a Bible, would you read it? Dacă îți trimit o Biblie, o să o citești? Yeah, I think I would. Da, cred că o să o citesc. Could I have your address? I'll send you a Bible for free if you'll read it. Will you read it? Dă-mi, te rog, adresa și o să-ți trimit gratis o I'll Biblie. tell you where to Doar read. dacă o citești. O să o citești? She says, yeah, I Da, will. o să o citesc.
See, I'm challenging. Sometimes we feel like we can't make challenges. Vedeți, e vorba de a provoca. De multe ori simțim că, hei, nu pot să provoc Or persoana maybe that respectivă. we'll hurt someone by our challenge. Pentru că poate o să se simtă răniți. But challenges are a sign of love. Dar provocările sunt un mod de a arăta dragoste, în mod tacit. And all of a sudden she looks around and she goes, oh, we're in Olomouc. I got to get out. Deodată se uită în jur, hei, am ajuns la stația unde trebuie să cobor. Oh, but I've got something to give you. Dar stai, am să-ți dau ceva. And she reaches in her bag and gets out a little beaded angel. Beaded. It's got beads in it. It's little round things. How would you go beaded? It's little. Ok, alright. Și bagă repede mâna în geantă și scoate de acolo un îngeraș mic cu mărgele în jurul lui. And she gives it to me. She says, I want you to have this because you've been like an angel to me today. Vreau să-ți dau asta pentru că pentru mine tu ai fost ca un înger astăzi. Now, what's an angel? An angel is a messenger from God, right? Și ce e un înger? Un înger e un mesager din partea lui Dumnezeu. She said, thank you. Și îmi zice mulțumesc. And then we got up and she was pulling down her luggage. Și apoi m-am dat la o parte, ea scoate de sus bagajul And I pulled it down and set it between us. și eu am ajutat-o, l-am pus jos And între she noi. reached over her luggage and gave me a big Și hug ea s-a întins peste bagaj, peste troller să mă îmbrățișeze. in the middle of a train, În mijlocul trenului. which also you don't do in the Czech Nu Republic, faci asta în Cehia, credeți-mă. especially to a stranger Mai ales unui străin that you met an hour and a half pe before. care îl întâlnise cu o oră But jumate înainte. all of a sudden, we were actually close. Deodată eram apropiați. Now, I don't know if she has ever put her faith in Christ, Nu știu dacă și-a pus vreodată credința în Hristos după acea conversație. but I'm not the only laborer in the harvest Dar eu field. nu sunt singurul care lucrez pe ogor la secerișul lui Hristos. I got to sow and maybe someone else will reap. Eu am semănat și poate altul o să secere. But it was pretty exciting. I felt like I just had the most amazing spiritual meal. Dar mă simțeam super fain, ca și cum am avut parte de cea mai bună hrană spirituală. That was so much fun. A fost și, nu știu, amuzant sau interesant. And I had a ripe harvest sitting next to me that I didn't see. Și aveam lângă mine un ogor gata de recoltă și eu nu-l vedeam. Got to start seeing what Jesus sees. Haideți Well. să începem să vedem ce vede Isus. Yark, my neighbor. Ok, Iorg, prietenul meu. I get to the end and I say, Yark, Ajung la capăt cu cele 4 idei și spun, Iorg, you can put your trust in Christ. poți și tu să spui credința în Hristos. And he says, well, I don't know how. Și el zice, păi nu știu cum să fac asta. I said, I'll tell you. Păi o să spun eu. I'll tell you exactly what to pray. Îți spun exact ce trebuie să te rogi. She says, here? Aici, zice omul. I said, yeah. Da, chiar aici. Now? Acum? I said, yeah. Acum. Okay. Bine, zice. Now, sometimes, you actually don't realize that people are ready to put their faith in Christ. Nobody's asked them. Uneori nu-ți dai seama că oamenii chiar sunt gata să-și pună încrederea în Hristos, doar că nimeni nu i-a provocat, nimeni nu i-a întrebat. And so, right at our kitchen table, Și chiar acolo, lângă masa din bucătăria noastră, Eric bowed his head. I told him what to pray. Iorg și-a plecat capul, i-am spus cum să se roage And he put his faith in Jesus și Christ. și-a pus încrederea în Hristos. And God began to change his life. Și Dumnezeu a început să-i schimbe Now, viața. doesn't this sound like a fun adventure? Like, Nu sună asta ca o aventură interesantă. you don't need a big event. Nu-ți trebuie un eveniment uriaș. Big event is fine. You could take them to it. That's Sunt fine. faine și evenimentele mari evanghelistice, poți să-i chem pe oameni la ele. But this can happen on the train. This can happen with your neighbor. Dar chestia asta se poate întâmpla pe tren, se poate întâmpla cu It can happen in a small vecinul tău, group. It can happen at the break at your work. într-un grup mic de discuție sau în pauza de la lucru, But you need to start stepping over that barrier. dar trebuie să începi să depășești acele bariere. Now, this is a picture of my family when we started doing this as a family. Asta e o poză cu familia noastră atunci când am început să facem ca familie chestia asta. I was younger. My wife doesn't have something like that in her eye. That's Eu a eram mai problem tânăr și here. să știți că soția mea n-are chestia la ochi în My realitate. kids were teenagers, Copiii noștri erau adolescenți, but I taught them how to fish. dar i-am învățat să pescuiască. And so we were praying for their friends and Și doing it together. ne rugam pentru prietenii lor. And Caleb, the one on the left, Și Caleb, cel din stânga, shared Christ with his friend named Tomasz. l-a împărtășit pe Hristos cu prietenul lui Tomaș Tomasz came to faith in Christ. și Tomaș a venit la Hristos.
led his sister to the Lord. A condus-o pe sora lui la Hristos. I led his mom to the Lord. Eu am condus-o pe mama lor la They're all in Hristos. our church now. Și acum toți sunt în biserica noastră. And Thomas is on our staff full time. Și He's a Tomaș missionary. lucrează full-time ca voluntar în organizația noastră. He was led to the Lord by Caleb. Și a fost adus la Hristos de Caleb. Claire was praying for her friend Christy. Claire was praying for her friend Christy. Și Claire, ea se ruga pentru prietena ei pe nume Cristi. Led her to faith in Christ. Și a adus-o la Hristos și pe ea. And Christy's on the worship team at our church right now. Cristi acum e parte din trupa de închinare de la noi la biserică. And my wife Connie Și soția mea, Tani, invited someone over named Ingrid over to her house a invitat pe cineva la noi acasă, nu who știu, was going through lots of problems with depression o persoană care trecea prin depresie și prin foarte mari probleme. and shared with her about Jesus. I l-a împărtășit pe Hristos. And she put her faith in Și Christ. și acea doamnă și-a pus încrederea în Domnul. And Yarek put his faith in Christ. York, la fel, vecinul meu, și-a pus încrederea în Hristos. And my son Tyler didn't lead anyone to the Lord that year. Și fiul meu, Tyler, el nu a condus pe nimeni la Hristos anul respectiv, But he's leading a theological training program today. dar el conduce un program de pregătire teologică astăzi. Sometimes even when you're not successful, you grow. Uneori crești chiar dacă n-ai rezultate și n-ai succes. You don't have 100% success. Nu ai neapărat 100% succes But întotdeauna. in 1 year, our family led 6 people to the Lord Dar într-un singur an, familia noastră a adus la Hristos 6 persoane. because we learned how to fish. Pentru că am învățat să pescuim. And could that happen in your Nu family? s-ar putea întâmpla asta și în familia Could ta. that happen in your small group? În grupul tău mic. I mean, that's 6 people to the Lord from 5 fishermen. That's 6 Pretty oameni cool. aduși la Hristos de către 5 pescari. what would happen if your family started learning Ce that? s-ar întâmpla dacă familia ta ar începe să învețe să practice lucrurile astea? And this- Și ziceau femeii, acum nu mai credem din pricina spuselor tale, ci din pricina că l-am auzit noi înșine și știm că acesta este într-adevăr Hristosul, Mântuitorul lumii. Okay. Thinking about this is pretty interesting, isn't it, from Jesus? Here's some questions for you. Gândiți-vă la lucrurile astea, sunt interesante și uitați aici câteva întrebări pentru voi. Why don't you discuss this around your tables? Haideți să discutăm în grupuri, la mese, cele 4 întrebări. And so, actually, that app that I gave you, De what? the application De that I gave you, aceea, aplicația despre care v-am zis, you can put down your 5 names, puteți să vă puneți cele 5 nume de prieteni acolo put prayer requests with them, și să puneți, să atașați cereri sau motive de rugăciune. and in that app, it reviews the 4 barriers. Și chiar în aplicație se evaluează cele 4 bariere So you can go and review those. la fiecare dintre ei și puteți să vă uitați să le evaluați. And then go back to those people and think, what's my next step? Și puteți să vă întoarceți apoi la fiecare dintre aceia și să vă gândiți, ok, care e următorul pas? What's the next barrier I need to Care e cross? următoarea barieră pe care trebuie să o trec cu el sau cu ea? And then practice. Și să exersezi. And if you're wondering about those 4 big ideas of the gospel, Și dacă ești la punctul cu cele 4 idei din Evanghelie, they're also in that app. sau dacă te gândești la ele, și ele se află acolo în aplicație. Under the place that says God's story. E acolo un tab care spune povestea lui Dumnezeu, And God's Story, you can also download a whole study about this și poți să downloadezi un studiu exhaustiv despre chestia asta. that you could spend more time going through. Și poți să-ți iei timp să treci prin el. So I'm just giving you an introduction, Deci, eu ce fac acum e doar o introducere. a teaser. E doar un teaser. But what would it be like if you said, I'm going to spend the next 3 to 4 months practicing becoming a fisher of men? Dar cum ar fi să te gândești la modul ăsta? Cum ar fi să petrec următoarele 3-4 luni exersând pescuitul de oameni? And pretty soon you might have some amazing stories to tell about how God's using you. Și mai curând decât crezi, probabil că vei avea niște povești foarte faine de spus altora despre felul în care Dumnezeu te folosește. In pretty surprising ways. În moduri surprinzătoare. Now we have just about another 20 minutes in this session, Mai avem doar 20 de minute din sesiunea asta and I'm going to switch gears and go back și o să mă întorc înapoi, because we've been working on you right here as a fisher of men. pentru că deocamdată am operat la nivel personal legat de cum să fim pescari de oameni. But if you do come and see and repent and believe, then you're going to have new believers to care for. Dar dacă faci primii 2 pași, vino și vezi, pocăiți-vă și credeți, o să ai de-a face cu noi convertiți, cu noi creștini. So Yarek trusts Christ.
Ok, York, vecinul meu, s-a întors la Domnul Good, I'm done. și gata, am terminat cu el. No, it continues. Nu, procesul continuă. Because he's a spiritual baby. Pentru că el este o ființă spirituală. And what do I do next? Ce fac acum? Or Rajim trusts Christ. That's Sau- my sau- watchmaker friend. Sau Rodney, prietenul meu, manufacturier de ceasuri din And Cehia. so here's our question. How do we help people grow after they put their faith in Christ? Deci întrebarea e cum îi ajutăm să crească după ce au crezut în Hristos? What do we do to help them grow? So there's my friend Rajim. Cum îi ajutăm pe oameni să crească? Și ăsta e prietenul meu, Rodney. You can see his watch. Vedeți ceasul de la mâna lui? It's his designer watch that he designed. E ceasul lui creat de el, proiectat de el. He's a successful businessman. E un om de afaceri de succes. He trusted Christ in his office at his house where I shared the Și a gospel. pus încrederea în Hristos în birou de la el de acasă când i-am împărtășit Evanghelia. What do I do next? Acum ce fac cu el? Or this young man named Pavel, Sau Pavel, celălalt, very smart 18-year-old un adolescent de 18 ani foarte smart, who trusted Christ. care And și el și-a pus încrederea în Domnul. I'm meeting with him now to help him grow. Și acum am nevoie să petrec timp cu el ca să-l ajut să crească. What do I do with him? What do we talk about? Despre ce vorbim? Ce fac cu el? Well, let me give you a way to think about people's growth. Haideți să vă dau un mod, o structură prin care să vedeți creșterea oamenilor. And first of all, you have to realize that there is actually a plot underway to take you captive. În primul lucru, trebuie să fii conștient că este o uneltire, o conspirație care are ca scop să te țină captiv. And he says, don't be taken captive by something hollow and deceptive, just principles of this world. Și în Coloseni 2:8 spune, luați seama ca nimeni să nu vă amăgească cu filozofia și cu învățăturile începătoare ale lumii. So sometimes people trust Christ, but then they just think the Christian life is about being disciplined, making good choices. Pentru că uneori oamenii își pun încrederea în Hristos și apoi se gândesc că toată viața lor va fi despre a face alegeri cât mai bune, a face cât mai multe fapte bune, a fi oameni buni. Try harder, believe in yourself. Să creadă în ei înșiși și să se chinuie mai tare, să se forțeze. But here's some of the things that being captive can Și do. aici sunt câteva puncte pe care această complot sau conspirație le pregătește pentru creștini. But then he says, you've been given fullness in Christ. Dar, spune mai departe, voi aveți totul de plin în Hristos sau vi s-a dat plinătatea. So the key to growth is understanding who I am in Christ Deci cheia pentru creștere este să înțeleg cine sunt eu în Hristos, and what I have in Him. ce am în El. In fact, this is this mystery, Christ in you. De fapt, asta este taina Evangheliei, Hristos în voi. So this whole idea that when I trust Christ, all of a sudden I have Christ in me, Deci toată ideea asta, că atunci când mi-am pus încrederea în Hristos, Hristos locuiește în mine, and that really becomes my identity. devine identitatea mea. In fact, in the New Testament, that is the identity of a believer. De fapt, în Noul Testament așa este prezentată identitatea creștinului. This whole idea of Christ in me and I in Christ Ideea asta, eu în Hristos, Hristos în mine, is 92 times in the New Testament. se repetă de 92 de ori în Noul Testament. And believers are called Christians only once in Acts 11:26. Credincioșii sunt numiți creștini o singură dată în Fapte 27 They're called believers 21 times. și credincioși sunt numiți de 21 de ori. But they're called people who have Christ in them 92 times. Dar oameni în Hristos sau care îl au pe Hristos în ei, asta sunt desemnați așa de 92 de ori. So this whole idea, it's actually a double idea of Christ in me, I in Christ, Deci e o idee cu o sabie cu două tăișuri, eu în Hristos și Hristos în mine. is central to who I am as a believer. Și ideea asta este crucială, e centrală pentru identitatea mea ca și credincios. So if we looked at Colossians, we would see that there's a lot of things that we receive when we're placed in Deci Christ. dacă ne uităm, de exemplu, în Coloseni, vedem că sunt o grămadă de lucruri pe care le-am primit atunci când ne-am pus credința în Hristos. So when Radim trusted Christ, the moment he trusted Christ in his office, Deci atunci când Rodney, de exemplu, și-a pus credința în Hristos acolo la el în birou, he was placed in Christ. el a fost
poziționat în Hristos. And in Christ, in that soil of Jesus, Și în Hristos, plantat în solul acela lui Isus, he has amazing resources. are resurse extraordinare. In fact, if you would read the first chapter of Colossians, you would find all kinds of things that we have in Christ. Dacă citiți doar primul capitol din Coloseni, veți găsi o grămadă de lucruri extraordinare pe care noi le avem în Hristos. Here's some of them. Uitați-vă la câteva din ele. We have hope, Speranță, truth, adevăr, grace, har, spiritual wisdom, cunoașterea voinței sale sau înțelepciune spirituală, understanding, înțelegere sau pricepere, a knowledge of his will, cunoașterea voii lui, knowledge of God, cunoașterea lui Dumnezeu, power, putere, qualification, calificare sau abilitate, an inheritance. moștenire. Okay, and then I'll just keep going. Și doar o să le apăs aici răscumpărarea, Hristos ține tot împreună, începutul, învierea, plinătatea lui Dumnezeu, reconciliere, pace, sfințenie, iertarea păcatelor și așa mai departe. That's pretty amazing, isn't it? E extraordinar, nu-i așa? Now, if we had more time, we could read through the whole passage. Dacă am avea mai mult timp, mi-ar fi plăcut să citim prin pasajul respectiv. But the resources we have in Christ Dar are just amazing. resursele pe care le avem în Hristos sunt extraordinare. This is what people receive when they receive Christ. Asta primesc oamenii atunci când își pun credința în Hristos cu adevărat. They don't just receive a ticket to heaven, Nu doar primesc un bilet de intrare în rai, they receive all the resources of Christ in them ci primesc toate resursele lui Hristos în ei înșiși, because of what he's done on the cross. datorită a sacrificiului lui de la cruce. But here's what we need to understand: even though you're in Christ, it doesn't mean all these realities are in me. Dar trebuie să înțelegem un lucru. Chiar dacă sunt în Hristos, nu înseamnă că toate lucrurile astea sunt reale în mine. Similar to someone who's born into a very wealthy family, De exemplu, cineva s-a născut într-o familie super bogată and the minute they're born in that family, they have all the resources of their family, și în minutul în care s-au născut, au venit pe lume în familie, au acces la toate resursele familiei. but they don't know anything about them. Dar habar n-au despre ele. So Radim needs all of these things, Deci Rodney are nevoie de toate resursele astea and he has them, și le are, but it doesn't mean that they're in him. dar nu înseamnă că ele sunt active în el. He's not experiencing them Încă yet. nu le-a experimentat pe niciuna. And so our question is, what are the channels, the roots? If I'm in Christ, what are the things that bring those resources into me? Și atunci întrebarea este, dacă sunt în Hristos, care sunt rădăcinile, care sunt canalele care transmit lucrurile astea, care transmit viața lui Hristos către mine? And as you read Scripture, you'll find it even in Colossians, there are four main roots that bring the life of Și Christ dacă into me. vă uitați în Scriptură, veți vedea chiar și în Coloseni că sunt 4 rădăcini principale care ne aduc aceste realități ale lui Hristos în viață. And here they are. You'll recognize them. Cuvântul, The Word. Colossians 1, 5 through 6. Coloseni 1:5 și Coloseni 3, versetul 16. The body of Christ. Apoi trupul lui Hristos. As I'm connected to his body, I learn about Jesus and these resources through his family. Fiind conectat la trupul lui Hristos, învăț despre Isus și trupul lui Hristos sau biserica mi-l aduce mie aproape. Prayer, as I pray, I access these resources of Christ. Apoi rugăciunea, rugându-mă, am acces la aceste resurse. And I have the Holy Spirit who is bringing me constantly truth about who I am in Jesus Și to me. apoi Duhul Sfânt care constant îmi aduce adevărul despre cine sunt în Hristos. So these are the four roots that bring the resources of Jesus to me. Deci acestea sunt cele 4 rădăcini principale care aduc acele resurse ale lui Hristos în viața mea. So Radim trusts Christ. Ok, deci Rodney s-a încrezut în Hristos. Well, first of all, I want to tell him some about how rich he is now. Și primul lucru pe care vreau să-l fac este să-i spun cât de bogat este el acum. Sometimes we say, okay, now you're a part of the church, Acum, de multe ori noi avem tendința să spunem, ok, acum ești parte din which biserică, means stop drinking, stop lying, așa că nu mai minți, nu mai bea, be at 5 meetings a week, trebuie să bifezi toate cele 5 întâlniri din săptămână. don't embarrass any of us by your language, Te rog frumos să ai grijă cum vorbești, să nu ne faci de râs. and start dressing better. Și începe să te îmbraci și tu We often mai just bine. drop a whole bunch of rules on people. Și turnăm așa o grămadă de reguli pe om. And instead of telling them, hey, let me tell you the family you were born into and the riches you have.
În loc să spune, hei, hai să spun acum în ce familie te-ai născut și cât de bogat ești. Oh, by the way, you don't know about all of them. Nu-i cunoști încă pe toți. You aren't experiencing hope and peace and grace yet. Încă nu ai experimentat speranță, pace, har. So you better start reading the Bible and praying and hanging around with the rest of us. Așa că trebuie să începi să citești Biblia, să te rogi, să petreci timp cu noi. So you start accessing the riches you have that you got the moment you trusted Și așa Christ. vei putea să accesezi bogățiile pe care deja le ai din momentul în care l-ai crezut pe Hristos. Do you see the difference in that perspective? Vedeți care e diferența de perspectivă? It's about Jesus. It's about his goodness, his greatness, all the things he did for us. Totul este despre Isus, despre bunătatea Lui, despre măreția Lui, despre tot ce a făcut El pentru noi. And then I do what I do in response to what he's done. Și apoi ceea ce eu fac, ceea ce creștinul face, fac ca răspuns, ca reacție la ce a făcut I'm El pentru motivated to mine. follow him because of all he did for Sunt me. motivat să-L urmez pentru că El a făcut atât de mult pentru mine. So I'm sitting with Rodney. He just trusted Christ. Ok, deci stau lângă Rodney, el tocmai și-a pus credința în Hristos. I said, Rodney, let me tell you a couple things. Și i-am zis, ok, Rodney, fii atent, o să You spun just acum got câteva lucruri. adopted into God's family. Tocmai te-ai născut în familia lui Dumnezeu. When you die, you're going to go to heaven. Și când vei muri, te But vei duce right în cer. now, you have Jesus. Și chiar acum ai cu tine pe Isus. And everything that he is he's going to be to you. Și tot ceea ce este El va fi în tine. But by the way, you don't know anything about those things. Dar știu că nu știi nimic deocamdată despre toate chestiile astea, So let me tell you what I want you to do. așa că hai să spun ce trebuie să faci. Here's a Bible. Uite, Biblia And asta, I want you to start reading in John trebuie să începi să citești, de exemplu, din and Ioan. start learning more about who Jesus is and who he is to you. Și să înveți mai mult despre cine e Isus și cine e El pentru tine. So sometime every day I want you to read a chapter. See, it's not very long. Așa că vreau să citești un capitol pe zi, nu-s foarte It lung. won't take very long. You can do it. Și poți să faci asta, nu e foarte greu, nu o să ia mult timp. And then after you do that, I want you to talk to God. Și apoi, după ce faci chestia asta, vreau să începi să vorbești cu Dumnezeu. Now, because of Jesus, he's your father. Din cauza sau datorită lui Hristos, Dumnezeu e Tatăl tău. And he's got all he's interested in the things you're facing. Și El, lui îi pasă de lucrurile prin care tu treci. And by the way, you have his Holy Spirit. Și apropo, ai și Duhul Sfânt. So as you're reading the Bible, his Holy Spirit's going to talk to you. Deci, pe măsură ce tu citești Biblia, Duhul Sfânt o să îți vorbească. And as you're going through your day, you're going to hear the voice of the counselor directing you. Și pe parcursul zilei o să auzi vocea ajutorului sau consilierului sau mângâietorului. So pay attention to it. Așa că fii atent la ea. And by the way, Radim, I'm your brother now, Și apropo, Rodney, să știi că eu acum sunt fratele tău and you got a bigger family, și ai o familie mult mai mare de atât. and we get together every Sunday, Ne întâlnim în fiecare and duminică you need the rest of us. și ai nevoie și de noi And toți. we need you. Și noi avem nevoie de tine. Because you're going to learn a lot about God from his family. Pentru că o să înveți o grămadă despre Dumnezeu din această familie. So I'll be waiting outside Deci o să te aștept afară at 9 o'clock la 9 to walk in with you because I know you don't know anybody ca there. să te conduc înăuntru, că știu că nu cunoști pe nimeni. But I'm your brother now and I want to introduce you to the rest of your Dar eu sunt family fratele tău și vreau să-ți fac cunoștință și cu restul on familiei. Sunday. Duminică. Okay, do you see how I'm trying to get his roots going so he can get these resources Vedeți from cum God? încerc să-l ajut să-și întindă rădăcinile ca să își tragă resursele. So he headed out that week on his trip to sell watches. Așa că el a plecat într-o călătorie de vânzări ca să-și vândă ceasuri în săptămâna respectivă. And the next week I talked to him. Și săptămâna următoare am vorbit cu el I said, "How was it?" și l-am întrebat cum a fost. He said, "I was reading the Bible. A zis, păi citeam Biblia, I've read it before, but all of a sudden I've read it before, but all of a sudden I started understanding it." am mai citit-o și înainte, dar acum am început să o înțeleg. And I said, "Yeah, that's because you have Christ in you." Și am zis, da, pentru că And the Holy acum Spirit's teaching you. Hristos e în tine și Duhul Sfânt te învață. And he said, and then I was praying and I actually really enjoyed it. It was like I felt like I was really talking to Și apoi a God. zis, și apoi am început să mă rog și mi-a plăcut foarte mult, parcă chiar vorbeam cu Dumnezeu. He's your father. Da, e Tatăl tău. And then he started talking about how the Holy Spirit would remind him of the text and tell him not to lie when he was selling his watches. Și apoi îmi povestea despre felul în care Duhul Sfânt îi amintea de ce a citit de dimineață în timp ce făcea o vânzare și îi spunea, hei, nu minți legat de produsul tău. Yeah, you got the Holy Spirit. Da, ai Duhul Sfânt. And he wasn't there on Sunday. N-a fost acolo duminică. He wasn't. Ok.
So I said, Radim, I know it takes a while to get to know your family, Și i-am spus, Rodney, știu că durează un pic până but you faci cunoștință cu really need familia, us. dar să știi că o să ai nevoie de So noi. I'm going to be waiting outside at 9 o'clock. I'll walk in with you Deci o să te aștept în continuare la ora 9 ca să mergi cu mine because înăuntru. you need the rest of us. Ai nevoie de ceilalți membri ai familiei. Okay, do you see how that works? How you just help them get Vedeți connected to Jesus? Cum funcționează să-i ajutăm să fie conectați la Isus? But it's really about getting connected to Jesus so that all these resources will be in them. Pentru So că that fiind Christ conectat- will be in them. Fiind conectați la Isus, resursele astea o să poată să fie în ei și Hristos să ia chip în ei. Now, there also are 4 branches where the love of Christ is expressed, or the Okay. life of Christ is expressed. 4 rădăcini, acum avem 4 crengi, 4 ramuri legate în modul în care se exprimă viața lui Hristos. And I always start with the roots, Întotdeauna eu încep de la rădăcini. but then over time move to the branches. Dar pe măsură ce trece vremea, încerc să trec spre ramuri. Why don't you read that verse? Pentru că astfel, Coloseni 1:10, să vă purtați într-un chip vrednic de Domnul, ca să-i fiți plăcuți în orice lucru, aducând roade în tot felul de fapte bune și crescând în cunoștința lui Dumnezeu. Întăriți cu toată puterea, potrivit cu tăria slavei Lui, pentru orice răbdare și îndelungă răbdare cu bucurie, mulțumind Tatălui. So the life of Christ should express itself Deci viața lui Hristos trebuie să se exprime in these 4 ways. în 4 moduri diferite. Through obedience, Prin ascultare sau supunere, through love in action. prin dragoste activă, You'll know you're believers by your love. prin aceasta vor cunoaște oamenii că sunteți ucenici dacă vă iubiți unii pe alții, Through worship, prin închinare and through witness, și prin mărturie sau mărturisire. passing on what we've received from Him. Să dăm mai departe ce am primit și noi. And so then over time, I began to talk with Rajum about these 4 areas. Deci, pe măsură ce a trecut timp, am început să vorbesc cu Rodney și despre aceste 4 ramuri And he began to learn how to bear fruit in his și a life. început să învețe să aducă rod, să aibă rezultate. So I always have this picture in mind as I'm following up new believers. Întotdeauna, deci am imaginea asta în minte când merg alături de noi creștini. Because I know if I can get them rooted in Christ Știu că au nevoie să fie înrădăcinați în Hristos and bearing fruit, și să aducă rod. they will continue to grow. Și dacă fac asta, vor continua să crească. Now, just like a tree, I can lose some of these branches. You can? You can. Okay. La fel ca un copac, poți să pierzi unele din ramurile astea And I can start losing some of the roots. sau poți să pierzi unele din rădăcini. And I might stay alive, but I'm not going to grow very well. Și poți să rămâi în viață ca o plantă, dar nu mai crești, nu te dezvolți. And actually, this tree is true for all of us, even if we're old believers. Și imaginea asta e adevărată și pentru noi care poate suntem de mult creștini. Because the tree has lots of ongoing branches. Pentru că copacul are tot felul de crengi și ramuri care cresc, But if you come back, it's still the same basic things. dar în esență e vorba de cele 4 lucruri principale. And so if you want to grow, this is what you need. Deci și tu, dacă vrei să crești, de asta ai nevoie. You need to be rooted in Să Christ fii înrădăcinat în Hristos and have Christ in you. și să-L ai pe Hristos în tine. And you're rooted in Christ when you draw on Him through the Word of God, the Spirit of God, through prayer and the people of God. Și ești înrădăcinat în Hristos atunci când te hrănești din El prin cuvântul lui Dumnezeu, prin poporul lui Dumnezeu, prin rugăciune, prin Duhul Sfânt. But you're drawing off the resources of Christ. Când ești atras sau atragi resursele lui Dumnezeu, So that Christ is in you. ca Hristos să fie în And tine. then the life of Christ in you is bearing fruit Și apoi through 4 branches. această viață lui Hristos din tine începe să aducă rod, să aducă rezultate. Through obedience, witness, Prin- love, Ascultare, dragoste, mărturisire and worship. și închinare. And if all of these things are healthy in your life, you'll just keep growing. Și dacă toate lucrurile astea sunt sănătoase în viața ta, o să continui să crești. But if you lose them, your growth will stop. Dar dacă le pierzi, vei stagna. Okay, that was fast, Ok, am trecut rapid prin ele, but I hope you got it. Did you get it? dar sper că ați prins ideea, ați prins-o, așa e? This just really helps me as I'm thinking about how to help people grow. Pe mine mă ajută imaginea asta să mă gândesc cum pot să ajut pe oameni să crească. And here's some questions for you. Câteva întrebări pentru voi acum. And again, we're at the break, Din nou, avem pauză, so discuss this, să discutăm lucrurile astea. and when you're done, you have a break. Când terminați discuțiile de la masă, aveți pauză de prânz. Thank you for your attention this morning. Mulțumesc pentru atenția voastră.